și plină de flori. Găsești casa Lili cu zeci de camori, cu multe povești, sentimente, amintiri, vieți incredibile și destăinuiri. Voi știți povestea cu cei 7 pitici? Azi vă voi spune cea cu 9 bunici. Mă numesc Lili și sunt norocoasă că atâția bunici eu am în casă. Fiecare din ei are o poveste din viața pe care și-o mai amintește. Sunt îngeri, n-au aripi și vor ajutor, cu glasuri suave ce cântă în cor. Și plină de flori, găsești casa Lili cu zeci de camori, cu multe povești, sentimente, amintiri, vieți incredibile și destăinuiri. Aici nu sunt singuri, ei au un cămin și dorul de casă ești tu să-l alin. Un dulce, o floare, un cântec ajung, tristețea din suflete să-l alung. Numele lor poate nu-și amintesc, dar despre copii toată ziua vorbesc. Că sunt ocupați și n-au timp mai mereu să vină să-i vadă că le este greu. Și plină de flori, găsești casa Lili cu zeci de camori, cu multe povești, sentimente, amintiri, vieți incredibile și destăinuiri. De Paști n-a venit, că a fost carantină, n-a voie să intre nici chiar în grădină. Hristos a înviat, a cântat fără ei și la mulți ani, ca de obicei, de-i cunoște să-i chemi, niciodată bătrâni. Acum ești o floare, ei sunt rădăcini, dar florile pot fi luate de vânt. Sunt rădăcinile ce-o țin pe pământ, pe strada frumoasă și plină